Bună ziua! Sunteți la emisiunea Interviul Săptămânii. Sunt eu, prezentatorul Lotca Oleg. Astăzi vom discuta despre unul dintre cele mai importante subiecte pentru dezvoltarea regiunii, educația timpurie și formarea competențelor lingvistice la copii de vârstă preșcolară. Vom aborda rolul limbilor română și găgăuză în grădinițe, metodele moderne de predare, implicarea educatorilor și a familiilor, precum și perspectivele pentru anii următori. Invitata noastră este Lidia Oster, specialist principal în cadrul Direcției Generale Educație din Găgăuzia, persoană care cunoaște în profunzime procesele, provocările și evoluțiile din sistemul educației timpurii. Doamna Oster, bună ziua, bine v-am găsit! Bună ziua, bine v-am găsit! Doamna Oster, de ce ați ales profesia de pedagog și activitatea în domeniul educației timpurii? Așa a fost, cred că, menirea mea, fiindcă și am crescut într-o familie în care s-a discutat și în limba română și în limba găgăuză. Cunosc din copilărie aceste două limbi și după aia, iată, am avut am fost poate și ghidată de profesori, profesorii mei și am învățat eu la Chișinău, dar întorcându-mă în Găgăuzia, iată, am avut această oportunitate să activez în cadrul grădiniței de copii, în cadrul instituției de educație timpurie. A fost prima mea muncă, prima mea profesie, specialitate, prima instituție în care am activat și după care, iată, au urmat ani și deja activez din 2010 în acest domeniu și sunt mulțumită. Sunt sigură că facem lucruri frumoase împreună cu cadrele didactice care activează în sistemul educației timpurii din Găgăuzia. Dar ce vă motivează să continuați munca în sectorul dezvoltării timpurii a copilului? Eu cred că rezultatele pe care le-am obținut este un motiv și cel de-al doilea motiv este trebuie să continuăm cele ce am început în această direcție, să realizăm ceea ce ne-am propus împreună cu cadrele didactice în Direcția Generală Învățământ Găgăuzia, pentru ca să avem și rezultate și mai bune în acest domeniu, astfel ca copiii din Găgăuzia să cunoască mai bine limba română, să comunice în limba găgăuză, în limba noastră maternă și să avem mai mulți cadre didactice, mai multe cadre didactice care cunosc limbile, cât limba română, atât și limba găgăuză, să se implice și ele mai activ în acest domeniu, astfel ca să avem un număr mai mare de copii care înțeleg aceste ambii limbi și vorbesc în limbile acestea și doresc poate în continuare să învețe în limbile acestea, fiindcă acestea sunt cele care acestea sunt cerințele moderne ale societății noastre și nu doar în Republica Moldova, dar cred că în toată lumea. Ești mult mai adică ai mai multe oportunități pentru dezvoltare atunci când cunoști mai multe limbi și eu cred că baza aceasta pe care noi o punem în grădinițe va ajuta copiilor în viitor să cunoască nu doar limbile acestea pe care le studiem în cadrul instituțiilor de educație timpurie, dar și alte limbi străine și atunci copiii, viitorii specialiști, vor deveni profesioniști, care cunosc mai multe limbi și vor avea mai multe oportunități pentru dezvoltare, nu doar în Republica Moldova, dar și în afara ei, sau și să colaboreze cu diferite parteneri internaționali și să fie mulțumiți de rezultatele lor datorită cunoașterii limbii lor. Da, cum apreciați impactul profesiei dumneavoastră asupra dezvoltării comunității și a regiunii? Eu cred că eu sunt un model sau, nu doar eu sunt un model, dar consider că sunt pentru cei care doresc să învețe sau văd că este o necesitate. Eu permanent spun cum a fost, pot să povestesc, care a fost experiența mea în acest domeniu. Permanent ofer niște sfaturi părinților sau cadrelor didactice sau tinerilor specialiști, elevilor, și ei observă, poate, observă că e bine să cunoști mai multe limbi. De fapt, ofer și un model pentru fiica mea,
care tot este, da, care cunoaște sau vede, da, vede experiența mea și vede cât este de important să cunoște aceste limbi. Limba găgăuză, limba română, fiindcă cunoașterea acestor limbi te ajută și în dezvoltare personală, cât și în dezvoltarea profesională sau la nivelul de studii. Și este foarte important să începem cât mai devreme, să vorbim permanent, să schimbăm o parte din viața noastră în limba pe care o studiem. Acum și eu, ok, cunosc limbile acestea, dar îmi propun și un alt scop, să învăț și o altă limbă străină, adică să-mi aprofundez cunoștințele în limba engleză, dar da, recunosc că nu am timp suficient pentru acest fapt sau nu am stabilit mai concret scopul acesta, de aceea nu-l mai realizez atât cu succes, adică și este foarte important să vedem și noi alte modele, de fapt, să recunoaștem că este important, să recunoaștem că este foarte binevenit și este eficient, să lucrezi în fiecare zi, să-ți pui acest scop și să-l atingi, să stabilești o perioadă în care vrei să atingi scopul acesta, pentru că, adică să vezi, să ai viziunea aceasta clară și să pas cu pas să ajungi la scopul propus prin studierea limbilor și prin implicare mai activă în diferite activități care sunt realizate în alte limbi, în limba română sau în limba găgăuză. Și la fel este foarte important să comunicăm în limbile acestea și în familie. Din păcate, noi avem familii în care părinții cunosc limbile acestea, dar nu vorbesc cu copiii lor sau și ei nu vorbesc, da? Și atunci, iată, am ajuns la situația în care totuși e mai dificil pentru unii copii să învețe la școală, pe când pentru ei ar fi să fie mai ușor atunci dacă părinților ar fi să vorbească cu ei în copilărie, în familie, în limba găgăuză sau în limba română, dat fiind faptul că ei cunosc limba aceasta. Și atunci copilul avea să aibă mai multe șanse sau mai mult timp pentru a învăța o altă limbă, o limbă străină, pentru că el deja cunoaște limba română sau limba găgăuză, fiindcă a vorbit în familia lui cândva. Dar care sunt, în opinia dumneavoastră, calitățile esențiale pentru un specialist modern în educația timpurie? Dacă totuși vorbim, sau am vorbit mai sus despre limbi, despre limba română și limba găgăuză, atunci, da, în prezent se observă că mulți oameni deja sau tot mai des recunosc faptul acesta, menționează că este important, vorbind cu părinții, cu cadrele didactice, toți recunosc că da, ești un specialist bun, dar ești și mai bun atunci când cunoști mai mult de o limbă. Și cu siguranță vei fi, da, solicitat pe piața muncii atunci când vei mai mult, da? Atunci când vei cunoaște mai multe limbi. Se observă faptul acesta la absolvenții liceelor din Găgăuzie care aleg să-și continue studiile în cadrul universităților din Chișinău. Și observ, el nu vorbea sau vorbea nu atât de bine în limba română și acum îmi spun părinții, da, el este la cursul 2 și învață în limba română deja totul și eu atunci mă bucur și pentru elevii aceștia și sunt tot mai mulți și atunci el deja, cu siguranță, el deja cunoaște limba română și el deja vede că el va avea mai mari șanse să se încadreze la un loc de muncă bine plătit, dacă cunoaște limba română. Eu sunt sigură că la diferite interviuri de angajare, prima întrebare sau una din cele mai importante întrebări este anume asta, nivelul de cunoaștere a limbilor române în Republica Moldova, române și limbii române și limbii engleze. Da. Da. Și tinerii, da, au observat această tendință, da,
și eu cred că și-au pus scopul acesta și totuși pas cu pas sau deja ultimii, să zicem, 3 ani s-a schimbat atitudinea aceasta. Tot mai mulți înțeleg necesitatea studierii limbii române și cândva era înțelegere, dar n-au trecut, n-au depășit unele bariere și n-au trecut la etapa de depunere eforturilor, pe când acum deja avem acest rezultat, da? Deja suntem la etapă când un tânăr înțelege și depune efort pentru a învăța limba aceasta, pentru a studia, asculta ceva în limba română, astfel ca să o însușească și să o cunoască, să comunice în limba respectivă și să devină un specialist care cunoaște și limba de stat, limba română. Dar ce schimbări recente din sistemul educației timpurii din Găgăuzia considerați cele mai semnificative? Una din cele mai importante schimbări a intrat acum, da, în sistemul nostru de educație timpurie din Găgăuzia și în genere din Republica Moldova, care este această modificare, această schimbare conform cadrului de studii. Deja în anul acesta, în instituțiile cu predare în limba minorităților naționale, a fost încadrat un nou specialist, profesor de limba română. La noi în Găgăuzia deja era acest specialist conform statelor de personal. Noi am avut și am avut profesori de limba găgăuză și de limba română. Acum este în toată țara conform statelor de personal care au fost aprobate anul acesta. Din luna ianuarie, da, ordinul 122 și acum în toată țara, în instituțiile de educație timpurie în care predarea este în limba rusă, sunt cadre didactice, profesoare de limba română. La noi, mă bucură faptul că la noi din 2015 mai activ este realizat acest program în care fiecare instituție de educație timpurie are un cadru didactic, profesor, noi așa și zicem educator, profesor de limba română, care activează în acest domeniu, predă limba română copiilor începând de la grupa mică, mijlocie, grupa medie, mare și pregătitoare și procesul acesta este deja se realizează mai activ și nu doar avem noi cadre didactice, da, grădinițele noastre sunt asigurate de cadre didactice, dar și ne bucurăm de faptul că avem și materiale foarte eficiente, elaborate anume pentru grădinițele, pentru instituțiile de educație timpurie din Republica Moldova, având cont de sistemul nostru, de tradițiile noastre și atunci acest proces se derulează cu succes, eficient și anual cu rezultate tot mai bune în acest domeniu și mă bucur faptul că anual și cadrele didactice își îmbogățesc competențele sau își îmbunătățesc competențele didactice, profesionale în acest domeniu. Anual, cadrele noastre, profesoarele de limba română, participă tot mai activ în procesul de atestare. Noi cândva am avut doar un cadru didactic care a avut gradul didactic. Eu zic acum doar menționez faptul acesta și mă refer doar la la instituțiile de educație timpurie din Găgăuzia, dar pe când deja avem mai multe cadre didactice care deja au susținut, au conferit gradul didactic 1, anume predarea limbii române, domeniul acesta, da, profesori de limba română în instituțiile de educație timpurie. Ne bucură faptul acesta și vreau să menționez că anul acesta la fel avem două profesoare educatoare, cum spunem noi, educatoare, profesoare de limba română, care anul acesta participă foarte activ în acest proces și
sunt sigură că cu succes vor prezenta produsul său, elaborat, pregătit în luna mai și vor conferi gradul didactic 1 în domeniul limba română. Și mai avem, da, profesoare, la fel și profesoarele, educatoarele profesoare de limbă găgăuză, la fel participă în acest proces de atestare, dar din păcate, iată, analizând datele pe care le avem noi, totuși anul acesta confirmă gradul didactic 1, doar o profesoară, este Ana Stefoglu din grădinița numărul 7 din municipiul Cedrlunga. Ea conferă gradul didactic 1 în domeniul limba găgăuză. 11 cadre didactice conferă gradul 2 și din care 6 la limba găgăuză și 6 la limba română. Și confirmarea gradelor didactice, la fel, este un proces. Se realizează 9 cadre didactice, din care 8 confirmă anul acesta gradul didactic 2 la limba găgăuză și doar un cadru didactic la limba română. Eu sper că vom avea numărul acesta va crește treptat și vom avea o comunitate de profesori, de educatoare profesoare de limba română cu grade didactice, cu gradul didactic 1, 2 și cu siguranță cu competențe lingvistice foarte bune și cu o experiență vastă, bogată de predarea limbii române, utilizând cu siguranță cele mai eficiente metode în predarea limbii române în instituțiile de educație timpurie. Mă bucură faptul că, iată, chiar recent, acum vineri am avut o ședință organizată de specialiști din Ministerul Educației și Cercetării al Republicii Moldova, în care specialista a menționat că, iată, noi deja avem o experiență mai bogată de predarea limbii române și a menționat că este vorba de Găgăuzia și ei deja cu succes utilizează și materialele pe care dumneiei le-a recomandat cadrelor didactice, profesoarelor, specialiștilor din direcțiile de învățământ din toată Republica, a recomandat aceste materiale, pe când noi deja le utilizăm din 2015. Da, nu toate, dar treptat din 2018 alte materiale, dar totuși și mai mult ca atât, noi chiar și am participat, unele cadre didactice au participat în elaborarea acestor materiale, ca profesoare care nemijlocit au realizat acest program și s-a bazat, da, cunoștințele lor s-au bazat pe experiența lor pe care au acumulat-o pe parcursul acestor ani de activitate de predare limbii române sau limbii găgăuze, așa că noi avem tot necesarul. Da, am mai identificat careva lipse, poate, da, sau se mai dorește și alte materiale. Am lucrat pentru elaborarea lor. Sper că în timpul apropiat vom avea și materialele acestea editate. Deja sunt elaborate, poate puțin mai redactat. Vom avea nevoie să le mai redactăm și vom avea și alte materiale suplimentare, astfel ca procesul acesta să fie unul și mai eficient și materialele acestea să fie utilizate de cadrele didactice, de profesoarele de limba română și limba găgăuză, astfel ca scopul nostru să fie realizat, să avem un număr mai mare de copii care totuși vorbesc în limba română, comunică în limba română și în limba găgăuză. Și iarăși și tot solicitarea noastră, solicitarea cadrelor didactice este una foarte importantă care ține de extinderea procesului acesta, astfel ca și părinții acasă să vorbească în limbile învățate în cadrul instituțiilor de educație timpurie. Și tot așa ne dorim să elaborăm și da, să ne susțină Ministerul Educației și Cercetării al Republicii Moldova și alți parteneri în elaborarea
unui manual pentru învățarea limbii române și limbii găgăuze de către părinții copiilor. Ne-am gândit și așa la o denumire deja, împreună cu familia învățăm limba română și limba găgăuză, ok, va fi și în limba găgăuză și în limba română, așa ne-am gândit, am discutat și am stabilit că dorim acest manual să fie și să fie utilizat activ de părinții copiilor și ei, părinții, să aibă acces la aceste materiale și să fie partenerii noștri de încredere în procesul de predare a limbii, în procesul de învățare a limbii române a copiilor lor, a preșcolarilor noștri, astfel ca să creștem o comunitate bilingvă. Eu zic așa, acum poate bilingvă, ulterior multilingvă sau și acum multilingvă. Noi avem unele familii în care, da, ei cresc copiii aceștia, sunt educați copii bilingvi și multilingvi, da, mai mult de 2 limbi, atunci deja considerăm că este un copil multilingv sau care crește într-un mediu multilingv. Conștientizăm că este foarte important să creăm noi mediul acesta. Treptat promovăm învățarea limbii române de către adulți, în special de către cadrele didactice. Noi suntem recunoscători că avem acest program național de predare, de învățare a limbii române de către adulți. Poate nu suntem atât de activi, eu zic acum, de cadrele didactice noastre, care nu sunt atât de activi, poate în procesul acesta, nu se implică. Dar totuși avem un număr mai mare de cadre didactice, de educatoare care s-au înscris la acest program, au trecut aceste nivele, da, A1, A2, nu știu, unele și B1, au trecut cu succes acest program și, ok, cu siguranță care este scopul, că și-au îmbunătățit competențele lingvistice în limba română și acest fapt este foarte important pentru că cadrele didactice acestea care au însușit limba română mai bine deja pot să participe sau să se încadreze în procesul acesta, astfel ca să ne ajute să creăm un mediu de comunicare în limba română și în limba găgăuză. Noi, analizând procesul acesta, deja din 2015 îl realizăm, permanent găsim părți bune și părți, ok, slabe, în care stabilim, da, am identificat și recomandări, ce trebuie să facem mai bine, ce trebuie să schimbăm, astfel ca copii, mai mulți copii și mai bine, mai multe cuvinte să însușească în limba română. Noi avem un număr de 350-400 de cuvinte, dar cu siguranță nu este vorba doar despre cuvinte, dar și fraze, propoziții, să poate copiii să elaboreze, să formuleze propoziții, întrebări și astfel noi conștientizăm că este nevoie de implicare mai activă a cadrelor didactice, de crearea mediului și de extinderea timpului, astfel ca limba română să fie studiată nu doar în cadrul activităților de învățare a limbii române, dar și în afara lor. Aici noi vorbim despre regimul, despre activități în cadrul orelor de aflare în grădiniță, întâlnire de dimineață, plimbarea afară și când mergem, da, la baie, deci toată rutina să fie în timpul rutinilor, da, profesoarele să vorbească, să se adreseze copiilor în limba zilei, cum noi am stabilit în cadrul instituțiilor de educație timpurie. Avem principiul acesta, totuși încercăm să respectăm principiul acesta care ne vorbește că, de exemplu, în ziua respectivă, ziua stabilită, de exemplu, sau astăzi discutăm în limba română, atunci încercăm ca cadrele didactice care cunosc limba română sau și specialiștii sau și
și cadrele de sprijin, ajutoarele, asistentele de educatoare să vorbească tot cu copiii în limba respectivă, în limba zilei. Da, altă zi este, de exemplu, în limba găgăuză și atunci respectiv în limba găgăuză. Și da, n-am mai menționat aici că din anul acesta, anii precedenți, în fiecare instituție de educație timpurie, în fiecare cadru didactic, profesoară de limba română sau de limba găgăuză, organiza câte 2 activități per grupă. Din anul acesta avem această modificare. Per grupă, fiecare cadru didactic organizează, desfășoară 4 activități. 4 activități de predare, de învățare a limbii române. Din start a fost mai dificil pentru cadrele didactice să se obișnuiască cu acest program al zilei, dar acum de mai multe ori au menționat că este o schimbare eficientă care aduce rezultate mai bune din observările cadrelor didactice. Și noi, specialiștii Direcției Generale Învățământ Găgăuze, vom încerca să identificăm aceste schimbări mai bune în acest domeniu, analizând rezultatele la finalul anului de studii în luna mai, când și noi permanent desfășurăm această monitorizare a competențelor lingvistice formate de către preșcolari în cadrul anului, în timpul anului, și vom vedea și noi, poate ne vom bucura și noi de rezultatele acestea, da, și copiii vor demonstra competențe lingvistice mai înalte, pentru că anul acesta ei au avut 4 activități per săptămână în limba română sau în limba găgăuză. Și în afară de activități, permanent, lunar, se organizează diferite matinei, imersiuni lingvistice în limba română și respectiv și în limba găgăuză. Și toate activitățile acestea, chiar și începând, poate să zici, de la o simplă bună dimineață, întâlnire de dimineață, toate activitățile acestea sunt foarte eficiente și aduc rezultate dorite. Copiii mai des ascultă limba română și limba găgăuză respectiv și nu numai rămânem noi la nivelul de ascultare, dar și utilizează mai activ cuvintele acestea, le folosesc în cadrul momentelor de regim, da, în cadrul instituțiilor de educație timpurie. Și poate sper că când se organizează aceste evenimente, imersiuni lingvistice, matinee, diferite sărbători tematice, se încadrează mai mult și părinții sau ei observă implicarea sau activismul copilului și atunci este o chemare pentru ei să fie mai activi, să-l susțină pe copilul lor și copilul, observând aceasta, la fel simte sprijinul părinților și cu siguranță atinge rezultate mai bune și cu un interes mai mare vorbește, utilizează frazele, cuvintele pe care le-a auzit, le-a învățat, le-a însușit în cadrul activităților sau în cadrul comunicărilor pe parcursul zilei. Noi avem suficiente materiale, carduri, materiale didactice în care sunt prezentate anume cele mai specifice subiecte de comunicare pentru copii la vârsta aceasta, la vârsta preșcolară, simple, clare, pe înțelesul copilului și eu sunt sigură că datorită acestor materiale noi și avem rezultatele acestea, iată, conform monitorizării din anul precedent, anul 2024-2025, am observat că copiii din grupele pregătitoare deja au însușit limba română la foarte bine, nivelul foarte bine, bine și foarte bine, mediu și foarte bine,
la 88%, ceea ce, haideți să vedem, la limba găgăuză, da, limba găgăuză, în grupele pregătitoare, copiii au însușit limba română bine și foarte bine, 93%. Cu siguranță datele acestea sunt, da, îmbucurătoare, dar aici nu vor ei atât de foarte bine vorbesc în limba română, înseamnă că au însușit materie care le-a fost prezentată, toată materia care este planificată pentru copiii aceștia și ei mai bine cunosc și mai ușor formulează întrebări, propoziții simple. Și datele acestea ne vorbesc că cadrele didactice se dedică aceste activități, sunt mai implicate, mai active, realizează monitorizări pe parcursul anului, fac modificări în programul lor, în poate planificarea lor, fac alte planificări, modificări în planificare, astfel ca să atingă rezultate și mai înalte. Organizează diferite activități foarte interesante, creative, cadrele didactice sunt creative, organizează, desfășoară activități cu utilizarea diferitor materiale, cu utilizarea, folosirea metodelor eficiente, astfel ca copiii să însușească limba română, aceste 3 competențe de comunicare, de vorbire, înțelegere după auz și aceste 2 competențe sunt importante și sunt anume acestea dezvoltate în cadrul instituțiilor de educație timpurie, în grupele pregătitoare, mari și grupele medii. Din păcate, anul acesta, conform ordinului nou, aprobat emis de Ministerul Educației și Cercetării al Republicii Moldova, din anul acesta, în Găgăuzie, în unele instituții de educație timpurie, nu se predă limba română în grupele mici. Noi am făcut această analiză, am analizat cunoaștem care sunt aceste instituții, dar sperăm foarte mult că din anul viitor sau poate după anul nou, totuși ei se vor regândi, da, și vor oferi posibilitatea aceasta și copiilor mai mici, astfel ca și ei să aibă această posibilitate să însușească limba română sau să audă, să participe în procesul acesta, începând de la vârsta mică, și atunci vor fi încadrați și ei în acest proces și atunci în grupa medie cu siguranță lor va fi mai ușor. Sper că vom reuși să convingem fondatorii instituțiilor de educație timpurie, managerii, astfel ca să găsim finanțări, să găsească ei finanțări și să acopere și finanțarea aceasta și să fie asigurată studierea limbii române și în grupele mici. La fel, noi avem mai multe proiecte, programe de seminare și formări pentru cadrele didactice. Acum, anul acesta, sper că în timpul apropiat vor începe cursurile acestea, care sunt Ministerul Educației și Cercetării al Republicii Moldova. Au gândit o formare, să organizeze o formare pentru cadrele didactice, anume pe 2 module. Dacă noi avem în Găgăuzie profesoarele de limba română și anume cadrele didactice nu au formarea aceasta de psihopedagogie preșcolară, atunci ei au putut
să se înscrie la aceste instruiri și sper că timpul apropiat în curând va începe această instruire. Din Găgăuzia, da, noi avem o listă de cadre didactice care s-au înscris, este deja ordinul emis și vor participa în acest proces de formare. La fel avem tot cadre didactice, profesoarele de limba română care s-au înscris la modulul limba română în educație timpurie. Aceste formări, instruirea aceasta va fi organizată de specialiști profesioniști în domeniul acesta care au participat și în elaborarea materialelor pentru instituțiile de educație timpurie din Găgăuzia și de Universitatea Pedagogică Creangă vor fi organizate instruirile acestea și eu două programe. Unul se numește Metodologie predării limbii române în instituțiile de educație timpurie cu programul limbile minorităților naționale, modulul limba română în educație timpurie și programul al doilea la care noi, cadrele didactice, s-au înscris, Psihologie învățământului preșcolar. Da, și eu sunt sigură că aceste instruiri, formările acestea vor oferi posibilitatea ca cadrele didactice să învețe, da, metode noi, practici noi în predarea limbii române, cei care s-au înscris la modulul acesta și cadre didactice care s-au înscris la modulul Psihopedagogie învățământului preșcolar, la fel vor învăța alte metode practice eficiente, bune practici pentru implementarea în cadrul activităților, astfel ca, la fel, să asigurăm o învățare de calitate, învățare pentru toți și cu implicarea părinților și altor cadre didactice, astfel ca să reușim să creștem o comunitate, să creștem copiii care au capacitatea aceasta de a însuși mai multe limbi, în special noi cum vorbim de limba română și limba găgăuză și suntem siguri că anume asta este important. Acest element al educației timpurii este unul foarte important și este unul prioritar pentru noi, pentru sistemul de educație timpurie din Găgăuzia. Noi depunem efort pentru aceasta, așteptăm susținerea partenerilor, avem susținerea Ministerului Educației și Cercetării al Republicii Moldova, diferite, instruiri sunt organizate anul acesta și da, avem și noi la fel suntem implicați în alt program care se numește, da, din păcate avem doar 2 grădinițe, sper că vom crește numărul acesta, 2 grădinițe din Găgăuzia, tot este important pentru procesul de învățare a limbii române, 2 grădinițe din Găgăuzia sunt implicate de fapt, toate grădinițele sunt active în acest domeniu, dar doar 2 grădinițe au primit un set sau mai multe set, da, 3 seturi, ok, să zicem, un set de cărți în cadrul programului național, 100 de povești citite. Noi avem Ministerul Educației și Cercetării al Republicii Moldova a semnat un memorandum de înțelegere între Minister și Asociația Ovidiu Ro și în cadrul acestui memorandum noi am participat deja la mai multe instruiri. Grădinițele noastre au acces la platforma Ovidiu Ro. Ei prin Zoom pot participa la diferite conferințe, la diferite evenimente de prezentare de cărți, de lectură și noi în grădinițele noastre implementăm acest program sau ideile programului acesta, anume ce presupune programul acesta, este promovarea lecturii începând de vârsta preșcolară cu implicarea diferitor actori din localități.
Poate participa și primarul și o bibliotecară din biblioteca locală, cadrele didactice din școli, părinții copiilor, de ce nu? Eu așa zic că le-am recomandat și frații, surorile mai mari, am putea să implicăm pentru ca ei să vină să citească într-o formă mai deosebită, într-un mediu frumos amenajat, aranjat de cadrele didactice, astfel ca să creștem copii cititori. Cei care citesc azi vor învăța mâine sau vor învăța în viitor, vor putea selecta ceea ce este mai important, adică copilul care citește va crește un adult care gândește. Și este important și noi promovăm aceasta foarte activ. Recent, pe data de 19 noiembrie, am organizat un seminar pentru profesoarele de limba română din instituțiile de educație timpurie din Găgăuzi. Am avut 25 de participante. În cadrul seminarului, profesoară de limba română, Codgebaș Larisa, ne-a prezentat cele mai eficiente practici de organizare, de desfășurare a procesului de lectură, a diferitor evenimente de lectură în care copilul va avea posibilitatea să asculte, să audieze o carte citită cu voce calmă, a cadrului didactic și după citirea acestei cărți, cadrul didactic va adresa întrebări specifice, clare, pe înțelesul copiilor și atunci el să poată să răspundă, să fie mai motivat, să dorească să citească, deci să crească, să fie un prieten bun al cărții, dar asta noi putem face doar datorită sau cu ajutorul cadrelor didactice și a membrilor familiei. Cum facem? Noi realizăm în cadrul instituțiilor de educație timpurie, părinții să observe, ok, și ei să fie de fapt participanți activi, să observe și să fie extins procesul acesta, ca copilul să citească și acasă. Anul trecut am organizat o ședință tot în cadrul realizării acestui program național, 100 de povești citite. Am invitat și o autoare de carte, ea este din Republica Moldova, dar în prezent locuiește în Olanda. Este directoarea unei organizații moldova.org. Ea ne-a povestit experiența din Olanda, cum se face la ei. Ea are un copil care frecventează instituția de învățământ din Olanda și ea este autoarea unei cărți, Călin și se numește, o carte așa elaborată cu idei mai moderne, o carte interesantă, frumoasă pentru copil și ea tot promovează lectura în familie și în instituțiile de educație timpurie. A vorbit din experiența ei și din experiența cum este realizată în Olanda și noi încercăm să implementăm în instituțiile noastre, să citim nu doar în limba rusă, și în limba română, și în limba găgăuză. Noi, la fel, tot este foarte eficientă metodă de lectură înaintea somnului. În grădinițe avem cărți, recomandăm permanent cadrelor didactice să nu elimine și acest element important, pentru că pas cu pas și citind în fiecare zi vom avea copii care doresc să citească și ei la rândul lor sau doresc să asculte o poveste, după aia să se gândească la un alt sfârșit al povestii sau a unui text poate educativ. Și adică noi încercăm să implementăm diferite metode, diferite programe, să motivăm și pe alți cadre didactice, pe profesoare, pe educatoare, astfel ca să devenim un mediu motivant pentru copii, un exemplu pentru alte cadre didactice, un exemplu, adică cadrele didactice care vorbesc în limba română sau în limba găgăuză. Și iată, vineri, pe data de 28 noiembrie, tot realizând programul
programul de activitate al Direcției Generale Învățământ din Găgăuzia. Am realizat un atelier practic în cadrul căruia cadrele didactice din instituțiile noastre din Găgăuzia și-au prezentat din experiența lor cele mai eficiente metode de lucru, metode care sunt utilizate de ei. Eu sunt sigură că cadrele care au participat, cadrele didactice care au participat la acest atelier și-au făcut notițe, cred că eu sunt sigură, au preluat din experiența aceasta bună, din practica aceasta reușită și vor implementa și în cadrul instituțiilor lor. Au prezentat metode practice, interactive, care nu lasă ca copilul să fie pasiv la o activitate, să fie un vorbitor, un participant activ, un participant al învățării lui, un erou al activității, un erou activ. Și cunoaștem, cel care este activ reușește mai bine să învețe sau să se dezvolte. Și atunci menirea sau misiunea noastră este să creștem copiii care doresc, dar noi putem face asta doar prin profesionalismul, prin creativitatea și dedicația noastră, ceea ce încercăm să facem zilnic, să creștem noi ca profesioniste și să educăm o societate, o comunitate, copii care mai bine însușesc și care vor avea reușite mai bune în școli și în viitor. Încercăm să creăm un mediu mai interactiv pentru copii, pentru bunăstarea lor, pentru ca ei să se simte activi, încrezuți în sine, și să nu le fie frică să comunice, să vorbească, chiar să facă greșeli în limba română, vorbind în limba română și în limba găgăuză sau în limba rusă. Și totul facem prin utilizarea materialelor interactive, interesante, elaborate. Eu, participând la acest atelier, m-am bucurat în numele cadrelor didactice care totuși reușesc să găsească și timp și sunt dedicate acestei meserii, sunt implicate și sunt interesate să organizeze anume activități interesante copiilor, în primul rând, în care copilul să fie un participant activ, să dorească să învețe, să se implice și face acest lucru, pentru că în fața lui este un cadru didactic model, cu voce blândă, frumoasă și prin experiență, prin exemplul lui, și el le oferă materiale cele mai inovative, interesante materiale în care copilul poate să vadă, să observe, să atingă și astfel să învețe, să vorbească, să-și expună părerea și să dorească să vorbească, poate, da, sau să asculte această limbă și în afara activității. Noi, cum suntem în procesul în care vrem să invităm pe părinți să fie tot alături de copiii lor, nu acasă, ei vin de acasă vorbind în limba aceasta găgăuză sau în limba română, dar în grădiniță noi organizând aceste evenimente culturale, activități, să-i implicăm și pe părinții lor, fiindcă ei, observând că copilul este bravo, activ, se implică, atunci și dorința părinților, și ei sunt mai motivați și doresc să se implice. Și noi ne bucurăm de faptul acesta că reușim să implicăm și pe părinții noi, fiindcă pe părinții noștri. Pentru cadrele didactice, pentru profesoarele de limbă găgăuză, la fel sunt organizate cursuri. Iată, recent a fost pe data de săptămâna trecută, a fost organizat un eveniment de închidere a programului care a durat 3 luni,
în cadrul acestui program, cadrele didactice au avut posibilitatea să-și îmbunătățească competențele lor în procesul de predare a limbii găgăuze pentru preșcolari. Instruirea aceasta a fost organizată de Universitatea de Stat din Comrat, de cei mai buni profesioniști în domeniul învățării predării limbii găgăuze din regiunea noastră. Și cadrele didactice din Găgăuzie s-au implicat activ, au fost organizate pentru 75 de persoane, au participat poate puțin, aproape 70 de persoane, au primit la evenimentul de închidere, în care au participat și domnul ministru, specialiștii din minister, din cadrul ministerului, le-au fost înmânate certificatele de absolvire a acestor cursuri. S-a vorbit acolo că vor fi poate în viitor organizate și pentru profesoarele din cadrul școlilor din Găgăuzia sau și alte evenimente pentru cadrele noastre. Noi suntem recunoscători că avem parteneri de încredere în acest proces. Avem și noi, vreau să menționez că și noi în comunitatea noastră deja am crescut niște profesioniste care ar putea și ei să împărtășească din experiența lor, chiar și eu cred că pentru alte cadre didactice în afara Găgăuziei. La fel, noi avem și deja 2 ani în urmă s-a deschis un program de master anume pentru profesoarele de limba română care predau limba română în instituțiile cu predare în limba rusă, anume pentru grădinițe. Mă bucură faptul că în rândul studenților și anul acesta aceste cadre didactice absolvesc deja acest masterat. Noi activează ele, cadrele didactice activează în instituțiile de educație timpurie din Găgăuzia, grădinița numărul 4 din municipiul Comrat. Profesoara lor anul acesta deja absolvește acest masterat, acest program de masterat. Din Cedărlungă avem, din satul Ciocmaidan, din satul Joltai și din grădinița numărul 4 din municipiul, 4 și 5 din municipiul Comrat. Aceste cadre didactice, la fel, sunt interesate și participă în creșterea lor profesională. Și iată, au participat la acest program de masterat. În luna ianuarie vor prezenta ele tezele de master și iată, vor avea aceste diplome. Da, vreau să fac aici, să îndemn și alte cadre didactice poate să urmeze să se înscrie la acest masterat care este organizat de Universitatea Pedagogică Ion Creangă din municipiul Chișinău și să se înscrie, să fie active în cadrul acestui masterat și astfel orice instruire, orice formare este binevenită și ne face ca să atingem rezultate mai bune, obiective, scopuri propuse și astfel ca să fim cadre didactice profesioniste cu viziuni clare și cu dorința de a crește profesional și a crea, a dezvolta sau a asigura o învățare de calitate pentru cei mai mici, pentru copii din instituțiile de educație timpurie, ulterior ei vor fi recunoscători nouă că am reușit să creăm acest mediu de comunicare pentru ei și să oferim lor toate cele mai interesante materiale interactive, astfel ca ei și copiii să se implice în procesul de învățare a limbii române. Încă ce noutăți avem? Am menționat că cadrele vor, și, aici pot să menționez că, la fel, Ministerul Educației și Cercetării al Republicii Moldova
anul acesta, da, noi, din Găgăuzie, noi avem 13 instituții de educație timpurie care participă la un program din 200 de instituții de educație timpurie. Participă în cadrul proiectului îmbunătățirea calității educației în Republica Moldova. Ne bucură faptul că și din Găgăuzie au fost selectate aceste instituții care participă, care în acest program și primesc și au primit în cadrul acestui program bunuri care tot creează un mediu, sunt amenajate unele grupe, amenajate curțile instituțiilor de educație și totul se face pentru îmbunătățirea calității educației pentru copii. Din Găgăuzia sunt instituțiile, Instituția de Educație Timpurie numărul 7 din Vulcănești, numărul 5 din municipiul Comrat, numărul 8 din Cedrlungă, numărul 8 din Vulcănești, satul Beșgheos, din satul Etulia avem, din satul Copceac, Instituția de Educație Timpurie numărul 2, numărul 9 din Comrat, numărul din Avdarmave, numărul 6 din Comrat, din satul Cișmichioi și din satul Copceac. Avem 13 instituții de educație timpurie care participă în cadrul acestui program, acestui proiect. Sper poate el va fi extins în următorii ani și vom putea să implicăm și alte instituții de educație timpurie. Avem și instituțiile noastre realizează și alte diferite programe care vin să îmbunătățească condițiile de învățare, condițiile de aflare a copiilor. Ne mândrim de condițiile pe care le avem, ne bucurăm că avem instituții amenajate, dotate, moderne și asigurate cu cadre didactice profesioniste care în fiecare an doresc să-și îmbunătățească competențele profesionale, participând la diferite instruiri, formări și, mai mult ca atât, participând și ele, fiind formatori. Noi deseori avem această practică, această experiență de a implica cadrele noastre să participe la un seminar, să organizeze, să se gândească și să planifice un seminar, un atelier practic pentru cadrele noastre. Și atunci avem această oportunitate de a învăța unii de la alții, de a împărtăși cele mai bune practici, experiențe de lucru și împreună să creștem ca cadre didactice și să implementăm cele mai bune metode în procesul de învățare, de predare a limbilor găgăuze și române. Suntem deschise pentru creștere, dezvoltare, pentru colaborare. Da, în viitor eu gândesc că este foarte bine să avem colaborări cu alte instituții. Noi avem colaborări între instituțiile noastre, ele, cadrele didactice sau managerii instituțiilor de educație timpurie organizează diferite întâlniri în alte instituții, diferite vizite de studiu în instituțiile din regiunea noastră. Sper foarte mult că vom reuși să găsim parteneri în afara Găgăuziei, în Republica Moldova. Unele instituții deja lucrează la capitolul acesta. Poate în viitor vom avea niște colaborări, vom încerca să găsim alte instituții poate din România sau din alte instituții și totul se face pentru a găsi, a vedea, a observa alte metode, forme de lucru și a le implementa în instituțiile noastre, tot pentru ca copilul să fie un participant activ al învățării sale, al dezvoltării și noi să implementăm metode care dezvoltă holistic un copil și anume dezvoltarea comunicării și dezvoltarea limbajului. Acum, dacă vorbim despre limba română și limba găgăuză, și de fapt este important și limba rusă să fie dezvoltată, fiindcă cunoaștem că avem școli în care copilul
școli cu predare în limba rusă și trebuie să cunoască și această limbă la fel. Din păcate, mă scuzați, dar noi trebuie să încheiem, că da, deja e timpul. Eu vă mulțumesc pentru așa discuție plăcută și productivă și vă dorim multe succese și răbdare. Vă mulțumim. Da. Dar noi vă spunem că aceasta a fost emisiunea noastră, interviul săptămânii. Vă dorim o zi cât mai frumoasă, rămâneți alături de GRT.